Curios să vedeți ce s-a întâmplat acolo. Dar vă rog. O voi ruga pe colega mea, Andreea Borbel, da, care este acum cu mama, care v-a acuzat pe dumneavoastră că i-ați fi abuzat fiica, doamna Mariana Secăreanu, că soția dumneavoastră. Bună seara, Andreea! Bună seara, doamna Mariana tocmai s-a întors acasă. Unde a fost, ne va spune chiar ea. Bună seara, doamna Mariana! Bună seara! Unde ați fost astăzi? Astăzi am fost la Poliția Județeană Călăraș. S-au luat declarații, s-a luat și la primăria, la poliția Dormărunt și urmează săptămâna viitoare celelalte. Dă sănătate, oamenii, medicina. Ce ați declarat, doamna Mariana? S-a luat, deci s-a luat toate declarațiile și mie și la tatăl. Eu vreau să vă întreb ce ați declarat. Ce ați declarat dumneavoastră și ce a declarat fiica dumneavoastră de 15 ani? Ea a declarat la poliție că a fost abuzată sau nu? Nu. Cum doamna a declarat eu că n-a fost abuzată? Că eu n-am fost înăuntru cu ea, am fost afară. A spus că nu. Păi nu ați întrebat-o? Nu știu nimic că a fost decât fata. Și n-ați întrebat-o după aceea? A fost decât fata, nu știu nimic. Dar știți ce vreau să vă întreb eu? Dumneavoastră de unde știți că a fost abuzată? Nu a vrut să-mi spună nimic. Nu, nu, dumneavoastră de unde știți că a fost abuzată? A fost acuzativ. De unde? Păi dacă fata nu v-a spus nici măcar acum, când ați fost la poliție. Da, acum ar fi bine să răspundeți. Da, eu vă răspund. Vă răspund. Deși... Dar, Meco, eu vă spui, până la urmă tot vă spui, chiar dacă mă urăște lumea, mă dușmănii, mă dă cu hu, toată lumea zice că eu sunt de vină în toate. Dar, până la urmă, eu tot vă spui. Și ea a spus cu gura ei. Fata a spus cu gura ei. Ce a spus doamna Mariana? Până acum a spus că n-a zis și acum a spus. Da, amintiți-vă ce a spus, e important. Ce a spus fiica dumneavoastră? A spus doamna. Ce? Ce domnul a spus? Judecător a spus. A spus că și-a găsit ăla, de la sutien, ăla din spate, de la sutien, nasturile de la pantalon. Da. Deci și-a găsit ce? Desfăcut nasturile? Ce am văzut cu ochii mei? Deci ce am văzut eu cu ochii mei? Ce am văzut eu cu ochii mei? E, ce ați văzut cu ochii dumneavoastră? Eu ce am văzut cu ochii mei... Un nasture de la sutien? Nu, nu, doamna Mitoșeru, lăsați-o pe doamna că este concentrat asupra detaliilor. El era... Dar ce ați văzut cu ochii dumneavoastră? Suntem ochi și urechi, să vă ascultăm și să vă vedem. Uitați ce... Da. Într-o zi când am venit eu din satul nou, era ameție și era în camera lui. Fata era întinsă pe spate. Da, până acum este infracțiune 100%. Cu mâna de la... N-am înțeles. Cu mâna de la... Continuați. Cu mâna de unde? De la mijloc. Cu mâna de la mijloc, i-a băgat mâna la fund la fată. Am înțeles. Ne-ați mai povestit asta. Doamnă, vreau să vă întreb altceva. Când a fost la poliție... Da. Când a fost la poliție înăuntru, ca să dea declarație, fata a fost singură? Da. A rămas singură cu polițistul în birou? Deci, da. N-a mai venit nimeni, altcineva? Eu n-am fost cu ea acolo, că pe mine nu mă... Nu, nimeni, decât fata și cu... Doamna, eu cred că ne mințiți, pentru că fata este minoră și nu îi se poate lua declarație, mai ales că părintele este de față. Sau fără prezența cuiva de la protecția copilului. Încercați să vă aduceți aminte. Cine a mai fost în birou cu fata? Dacă nu mă credeți, puteți să luați legătura cu poliția de la Dormărunt. Nu. Eu personal aici vă cred. Că nu știți cum a fost ancheta, nu aveți niciun element de procedură. Știți ce se întâmplă? Eu nu vă cred că acuzațiile pe care le aduceți la adresa tatălui, fiicei dumneavoastră, soțului dumneavoastră, sunt adevărate.
Știți de ce nu cred? Pentru că dumneavoastră n-ați văzut nici măcar ceea ce spuneți. Vă încurcați foarte tare în amănunte și vă căutați cu multă, multă chipzuință cuvintele. Pe o mamă, în clipa în care își simte în pericol fiica, nu-și caută cuvintele, doamnă. Așa, și zâmbiți puțin. A fost în pragul violului, probabil fiica dumneavoastră, și e de râs. Și vă mai spun ceva, doamnă, sau vă întreb. Când ați văzut scena asta, dumneavoastră, ce ați făcut? Eu l-am întrebat de numărate ori. Nu, v-a întrebat ceva, domnul Sorin. Când ați intrat în cameră și ați văzut că e cu mâna să pune mâna pe fundul fetei, dumneavoastră, ce ați făcut? Ce am făcut? Eu l-am întrebat și zic, măi, ce faci tu acolo? Doamnă, ce faci? O mamă care vede așa ceva, îi dă cu toate scaunele în cap. Când aveam venit din satul nou. A, deci de la...